Larisa întotdeauna a iubit sărbătorile. În fiecare an, ea ieșea cu prietenele în centrul orașului pentru a se bucura de atmosfera evenimentelor festive. În acea seară, totul părea ca de obicei. O piață colorată, rânduri de suveniruri, o scenă cu artiști și lumini colorate care începeau să strălucească odată cu lăsarea întunericului. Dar ceva în acea seară se simțea diferit. Larisa nu putea explica această senzație ciudată, ca și cum viața ei urma să se schimbe. Larisa, uită-te, la capătul străzii vând bijuterii minunate. A spus prietena ei Ecaterina, tragând-o de mână. Du-te tu, eu te ajung. A zâmbit Larisa, hotărând să rămână lângă scenă, unde se pregătea un orchestră de suflătorii. Stând în mulțime, cântând o melodie populară, l-a observat. Un băiat înalt, îmbrăcat într-o cămașă deschisă, stătea puțin mai departe, înconjurat de prietenii săi. Râsul lui era puternic și contagios, iar privirea lui caldă și deschisă. S-a uitat în direcția ei, iar în acel moment, tot zgomotul din jur a dispărut. Timpul părea să încetinească, ca și cum cineva le-ar fi dat voie să se privească mai mult. Anton, așa-l chema, s-a îndreptat spre Larisa fără intare. Bună! A spus el simplu, oprindu-se lângă ea. Îți plac orchestrele de suflătorii? Larisa s-a uitat la el și a zâmbit mai larg. Mai degrabă atmosfera evenimentelor festive. Îmi plac și cele două. Atmosfera de sărbătoare, muzica, oamenii și emoțiile. Îmi place să văd oameni care știu să se bucure de moment, ca tine. Obrazul ei s-a înroșit ușor. Era îndrăzneț, dar în cuvintele lui nu era niciun pic de prefăcătorie. Larisa simțea cum în interiorul ei se naște o emoție ciudată, dar plăcută. Au fost atât de absorbiți unul de celălalt, încât, lăsându-și grupurile, au decis să continue plimbarea împreună. Conversațiile lor nu s-au oprit nici măcar atunci când piața s-a golit și orașul a fost din nou cuprins de liniște. Larisa nu a observat cum au trecut orele. Anton s-a dovedit a fi o persoană cu care putea vorbi despre orice, despre cărți, filme, vise și temeri. Lumile lor s-au împletit atât de natural, de parcă s-ar fi cunoscut toată viața. Știi, e ciudat, a spus Larisa, în timp ce mergeau pe alea goală. Să te întâlnești întâmplător și apoi așa. În viață întotdeauna există loc pentru surprize, a răspuns Anton, privindu-i ochii. Și cred că seara noastră este una dintre ele. De atunci, nu s-au mai despărțit. Romanța lor a fost rapidă, ca o furtună de vară. Fiecare întâlnire se transforma într-o aventură, fiecare întâlnire într-o mică sărbătoare. Se plimbau pe străzile nocturne, se urcau pe acoperișuri pentru a întâlni răsăritul, își scriau mesaje lungi care nu puteau cuprinde tot ce voiau să spună. Părea că sentimentele lor ardeau atât de intens încât ar fi putut lumina întreaga lume. Odată, după o altă plimbare nocturnă, stăteau pe o bancă lângă râu, bucurându-se de răcoarea aerului nocturn. Anton, ținând-o pe Larisa de mână, a spus brusc, hai să ne căsătorim. Ea a râs, gândindu-se că glumește, dar a văzut sinceritatea în ochii lui. Serios? A întrebat ea, încă zâmbind. Da, de ce nu? Ne iubim, așa că de ce să așteptăm? Încrederea lui era contagioasă. Larisa a simțit cum inima îi bate mai repede. Părea nebunesc, dar în același timp atât de corect. Fără discuții inutile, fără a-i anunța pe cei dragi, au mers la oficiul de stare civilă. Cel mai important era că erau împreună. Și nimic altceva nu conta. După nuntă, au închiriat un apartament mic în centrul orașului. Era refugiul lor mic, cu tapetul pieling, o canapea veche și lumina caldă a unei lămpii de birou. Larisa se simțea fericită, chiar și în ciuda neajunsurilor domestice. Credea că dragostea poate depăși orice dificultate. Fiecare dimineață începea cu un ritual tăcut. Larisa pregătea cafea în mica bucătărie, turnând apă fierbinte în singura cană întreagă. Soțul ei, Anton, se trezea încet sub sunetul apei curgând și mirosul boabelor prăjite. Se așezau la o masă instabilă, împărtășind planurile pentru zi și zâmbind unul altuia în secret. Erau idila lor, care părea de neclintit. Când Larisa a aflat că este însărcinată, lumea ei s-a schimbat. A fost acel moment în care trecutul, prezentul și viitorul s-au contopit într-o senzație unică de fericire și emoție. Stătea pe marginea patului, strângând în mâini un test cu 2 linii strălucitoare, simțind cum inima îi bate mai repede decât de obicei. Copil! Acest cuvânt suna ca o melodie, trezind în sufletul ei bucurie și speranță. Anton s-a întors acasă târziu. Larisa îl aștepta cu nerăbdare, ca o școlăriță gata să împărtășească vestea ei.
Când a intrat în bucătărie, ea s-a apropiat timid de el și a spus, încercând să-și controleze vocea, avem un copil. Anton s-a oprit, ca și cum nu ar fi înțeles imediat cuvintele ei. Fața lui s-a luminat cu un zâmbet, iar el a îmbrățișat-o cu grijă. În ochii lui a apărut o umbră de îngrijorare, pe care ea a prins-o imediat. Ești însărcinată? Asta e neașteptat și minunat, a spus el încet, dar în tonul lui era ceva reținut. Zilele au trecut. Și Larisa simțea cum o nouă viață crește în interiorul ei. Cumpăra cărți despre maternitate, își imagina cum va fi copilul lor, vizualizând viața fericită de familie. Anton, pe de altă parte, a început să rămână tot mai mult la muncă. Conversațiile lui telefonice deveneau din ce în ce mai scurte, iar privirea lui din ce în ce mai distantă. Când Larisa încerca să discute despre planurile de viitor, el doar dădea din cap și spunea totul va fi bine. Odată cu apariția copilului, viața lor s-a schimbat. Primele zile după externare din spital păreau ca dintr-o altă lume, bâlâânde, pline de căldură și tandrețe, dar cu fiecare zi care trecea, realitatea își făcea simțită prezența. Nopțile nedormite, plânsul neîncetat al copilului și oboseala acumulată se așezau ca o povară grea pe umerii lor. La început, Anton o ajuta pe Larisa, iar ea credea că nașterea fiicei le-a apropiat foarte mult. Dar după câteva luni, Anton a început să petreacă tot mai mult timp la muncă sau cu prietenii, lăsând-o pe Larisa singură cu nou-născuta. Pleci din nou? A întrebat ea, când el își punea geaca. Larisa, am lucrat toată ziua. Nu am dreptul să mă odihnesc puțin? A răspuns el iritat. Certurile, care înainte păreau mărunte și nesemnificative, au început să se întâmple din ce în ce mai des. Larisa simțea că între ei se adâncește o prăpastie. O noapte, când copilul a început din nou să plângă, ea a observat cum Anton stătea cu ochii închiși, făcându-se că doarme. În acel moment, inima ei s-a strâns de durere. Nu pot singură, Anton. Am nevoie de ajutorul tău, i-a spus ea dimineața. Fac tot ce pot, a răspuns el scurt, evitând privirea ei. Zilele ei s-au transformat într-o succesiune monotonă de griji pentru copil. Abia avea timp să mănânce, iar din oglindă o privea o femeie obosită, epuizată, care abia mai amintea de Larisa, cea care se bucura de cele 2 linii de pe test. O seară, Anton a venit acasă mai târziu decât de obicei. Pe fața lui era un zâmbet tensionat, care a făcut-o pe Larisa să se simtă neliniștită. M-am gândit, poate ar trebui să o trimitem pe fetița ta la mama ta pentru câteva zile? Avem nevoie de puțin timp pentru noi. A propus el. Nu acum. Veronica a răcit puțin, mai bine să rămână cu noi. Și cred că asta nu va rezolva problemele noastre. A răspuns Larisa rece. Anton a tăcut. În ochii lui a apărut o umbră de supărare. Nu se mai înțelegeau, parcă vorbeau limbi diferite. În noaptea aceea, Larisa a stat mult timp lângă pătuțul fiicei, privindu-i mânuțele mici și ascultând respirația ei uniformă. Se gândea cât de mult s-a schimbat viața ei de familie și cât de dureros era să vadă cum dragostea, care părea veșnică, se scurgea ca nisipul printre degete. Cu fiecare zi, între Larisa și Anton se ridica un zid invizibil de alienare. Anton venea acasă obosit și iritat, glumele lui tăcute deveniseră o raritate, iar zâmbetul dispăruse complet de pe fața lui. Larisa, cu toate eforturile de a menține căldura, a început să observe că eforturile ei nu sunt apreciate. Anton petrecea tot mai mult timp seara cu telefonul, răsfoind în tăcere fluxurile infinite de pe rețelele sociale. O seară, când Larisa stătea la aragaz, încercând să pregătească cina din resturile de cereale și legume, Anton a spus brusc, Larisa, trebuie să vorbim. S-a întors, ștergându-și mâinile pe șorț. Privirea lui era serioasă, aproape grea. A simțit cum totul din interior s-a strâns. Despre ce? Nu sunt sigur că am procedat corect căsătorindu-ne atât de devreme. Amândurora ne-ar fi trebuit mai mult timp. Să ne înțelegem mai bine. Cuvintele au tăiat ca un cuțit. Larisa s-a uitat la el, necrezându-și urechilor. Voia să răspundă, dar un nod în gât îi bloca cuvintele. Serios? A șoptit ea în cele din urmă. Da, sunt obosit de tot. De lipsa banilor, de certurile constante, de nopțile nedormite. Am nevoie de timp să mă descoper. Anton, dar toată lumea trece prin asta. Un copil mic este temporar. Cândva fiica va crește și vom avea mai mult timp pentru noi. Anton a tăcut, iar Larisa a ieșit în tăcere din bucătărie și s-a închis în dormitor. Lumea ei se prăbușea și nu știa cum să o mențină. Zilele următoare au fost pline de tăcere. Se evitau unul pe celălalt,
vorbind doar atunci când era absolut necesar. Larisa încerca să înțeleagă unde a greșit. Nu am încercat să fiu soția ideală? Nu am pus toată sufletul în relația noastră? Se întreba ea. O noapte, neputând să adoarmă, s-a ridicat și a mers prin apartamentul întunecat. Privirea ei a căzut pe fotografia lor de nuntă de pe raft. În ea erau fericiți, plini de speranță. Unde a dispărut acea scânteie? S-a gândit Larisa. Își amintea cum l-a întâlnit pe Anton. Întâlnirea lor a fost ca o explozie, strălucitoare, rapidă, învăluită în acel sentiment inexplicabil pe care oamenii îl numesc chimie. Petreceau ore în conversații nesfârșite, planificând viitorul, râzând de prostii. Atunci îi se părea că nimic nu le-ar putea distruge legătura. Poate că am așteptat prea mult de la viața de familie și de la Anton? S-a gândit ea, simțind cum adevărul amar se apropie. Inima ei s-a strâns. Relațiile nu sunt magie, ci muncă zilnică. Este un drum comun, nu o cursă solitară. Acum, Anton și cu mine trebuie să decidem dacă vom lupta împreună pentru familia noastră sau mai bine ne vom lăsa unul pe celălalt, a spus Larisa cu voce tare. După 6 luni, au realizat că nu mai pot fi împreună. Despărțirea a fost o decizie comună, dar Larisa nu a putut să se recupereze mult timp după acest șoc. Îi era frică să rămână singură cu fetița mică, dar știa că este mai bine decât să continue să trăiască în certuri și reproșuri constante. Anton a plecat în Europa, iar Larisa s-a întors la părinți. Viața în casa părinților s-a dovedit a fi nu atât de simplă cum se gândea. Mama și tata o ajutau cu copilul, dar Larisa înțelegea că nu poate depinde de ei pentru totdeauna. S-a angajat la 2 locuri de muncă pentru a se întreține pe ea și pe fiica ei. Dimineața contabilă într-o mică firmă, seara operator într-un call center. Timpul pentru odihnă aproape că nu mai rămânea, dar Larisa era recunoscătoare pentru fiecare leu câștigat, pentru fiecare oportunitate de a-i oferi fiicei sale mai mult. Uneori, noaptea, când totul se liniștea, se uita la micuța Veronica și simțea cum lacrimile îi umplu ochii. Nu regreta alegerea făcută, dar amintirile trecutului nu o lăsau în pace. Au avut ei, Anton și cu ea, șanse să fie fericiți? Ar fi putut totul să se desfășoare diferit? Aceste întrebări au rămas fără răspuns. Au trecut 3 ani. Larisa a devenit o femeie puternică și independentă. A construit o carieră, a asigurat-o pe fiica ei și a reușit să-și recâștige încrederea în sine. Inima ei nu mai suferea, dar undeva în adâncul sufletului păstra amintiri despre cum a început totul. Acea poveste tumultoasă cu Anton, acele vise pe care le-au construit împreună, toate acestea au devenit parte din trecutul ei, lecții pe care le-a învățat și care au ajutat-o să devină cine era acum. 3 ani de singurătate au trecut în încercării de a se obișnui cu noua realitate, de a se regăsi și de a învăța din nou să se bucure de lucruri simple. A evitat mult timp orice relație, asigurându-se că este suficientă o viață liniștită în mica și confortabilă apartament a părinților. Dar totul s-a schimbat într-o seară de toamnă. În acea zi, Larisa a mers la o seară caritabilă, la care o invitase o prietenă. Nu-i plăceau evenimentele mondene, dar a acceptat să meargă pentru a se distrage de la rutină. Într-o sală luxoasă cu candelabre de cristal și muzică live, s-a întâlnit întâmplător cu Igor. Conversația lor a început cu o scuză stângace pentru un pahar de șampanie vărsat și s-a încheiat cu o discuție lungă pe balcon, unde au discutat despre tot ce le trecea prin minte, de la cărțile preferate la planurile de viitor. Igor era un bărbat fermecător, puțin mai în vârstă de 35 de ani, cu ochi calzi și un zâmbet încrezător. De asemenea, a trecut printr-un divorț și își creștea fiica adolescentă, care locuia cu fosta lui soție în Spania. Larisa a fost atrasă de Igor nu doar de aspectul său, ci și de ușurința cu care comunica, de abilitatea lui de a asculta și de a susține conversația. S-au schimbat numerele de telefon, iar a doua zi Igor i-a scris primul. Relația lor s-a dezvoltat rapid. Fiecare întâlnire era ca o mică sărbătoare. Igor o impresiona pe Larisa cu gesturile sale. Uneori îi aducea flori preferate, alteori o invita la o plimbare în afara orașului sau organiza cine romantice. La doar 3 luni după ce s-au întâlnit, au început să vorbească despre viitorul împreună, iar la o lună după aceea, Igor i-a făcut o propunere. Asta s-a întâmplat în aceeași zi în care Larisa a venit pentru prima dată la el acasă. După nuntă, Larisa, împreună cu fiica ei, s-a mutat în casa spațioasă și confortabilă a lui Igor. Următorii 10 ani au fost pentru Larisa ca o poveste de basm. Viața ei cu Igor a devenit o împlinire a visului pe care nici măcar nu-l gândise înainte. El a învăluit-o în grijă, sprijin și dragoste, care o învăluiau ca o pătură moale și caldă într-o seară rece de iarnă. Părea că nimic în lume nu putea perturba armonia lor. Igor spunea mereu că merită mai bine.
Îndeplinea orice dorință a ei, uneori chiar înainte ca ea să apuce să se gândească la ele. Larisa nu mai lucra. Igor a insistat să se concentreze asupra casei, asupra ei, asupra bucuriei de a trăi. A învățat să fie în centrul atenției, să poarte rochii elegante care să-i pună în valoare frumusețea naturală și să aprecieze momentul de bucurie. Împreună, călătoreau, se plimbau pe străduțele vechi ale orașelor, unde se țineau de mână ca niște adolescenți. Igor a devenit pentru Larisa nu doar soț, ci și un sprijin de încredere. Se purta cu căldură și bunătate față de fiica ei din prima căsătorie. Sărbătoreau împreună, organizau picnicuri, se uitau la filme, confortabil așezați pe canapea. Dar un detaliu totuși umbrește imaginea fericirii lor familiale. Larisa și Igor își doreau un copil împreună, pentru ca fericirea lor să devină și mai completă. Dar zilele treceau, săptămânile, lunile se succedau, iar sarcina nu apărea. Larisa și Igor au trecut prin 10 de examinări, au făcut analize nesfârșite. Igor a fost mereu alături, o liniștea, o ținea de mână și îi spunea că visul lor se va împlini. Totuși, fiecare vizită la doctor se încheia cu aceleași cuvinte. Sunteți complet sănătoși, nu aveți obstacole medicale pentru concepție. Acest lucru nu oferea răspunsuri, ci doar intensifica neliniștea. La început, Larisa nu putea accepta. Își punea o mulțime de întrebări. De ce nu reușim? Care este cauza? Ce ne-ar putea împiedica? Aceste gânduri îi ocupau zilele și nopțile. Igor a văzut cum se îngrijorează și a făcut tot ce putea pentru a o susține. Larisa, i-a spus el odată, îmbrățișând-o. Poate ar trebui să lăsăm puțin această situație. Poate suntem prea obsedați de gândurile despre sarcină. Probabil că fiecare lucru are timpul său. Iar dacă nu va funcționa, nu e o tragedie. Avem unul pe altul. Asta e deja mult. Aceste cuvinte i-au adus lacrimi. Nu din tristețe, ci din ușurare. I-au deschis ochii asupra ceea ce avea deja. Un om care o iubește, în ciuda îndoielilor și temerilor ei, o fiică iubită și sprijinul lor. Treptat, a învățat să-și lase gândurile obsesive, tensiunile interioare și s-a dedicat grădinăritului. De asemenea, Larisa și Igor au cumpărat un câine. Această decizie a devenit pentru ei un nou început, un simbol al reînnoirii vieții lor de familie. Micul ghem de blană pe care l-au numit Lucky a adus în casa lor mai multă bucurie și căldură. Larisa nu se mai simțea blocată. Era vie, plină de lumină și dragoste. Dar într-o zi, în lumea lor confortabilă a pătruns un vânt rece al adevărului, distrugând toată iluzia bunăstării. În timpul zilei, cineva a sunat la ușa casei. Pe prag se afla un om în uniformă, un investigator. Igor nu era acasă, iar Larisa a simțit cum ceva rece îi strânge inima. Larisa Petrova? A început investigatorul. Avem un mandat de percheziție pentru casa dumneavoastră. Soțul dumneavoastră este suspectat de fraudă în proporții deosebit de mari. Larisa îl privea pe el, neînțelegând cum este posibil. Igor, soțul ei, acest om bun și grijuliu, în timpul percheziției, investigatorul a găsit niște documente. Le iau. Vom clarifica ce și cum, i-a spus Larisa. Larisa era în stare de șoc și nu înțelegea nimic. De îndată ce investigatorul a plecat, Larisa l-a sunat imediat pe soț, dar el nu a răspuns. Atunci a sunat un vechi prieten de-al lui Igor, Kiril, cu care au studiat împreună la universitate și au lucrat. Larisa, mai bine nu te băga în asta. Igor, el a iubit întotdeauna să meargă pe marginea cuțitului, a spus Kiril după ce a ascultat-o pe Larisa. Dar voi sunteți prieteni de atât de mult timp și lucrați împreună. Trebuie să știi ce face el. Am nevoie să știu ce se întâmplă, a spus Larisa cu voce tremurândă. Larisa, este soțul tău, lasă-l pe el să-ți spună despre trecutul lui, a răspuns Kiril și, după o pauză, a adăugat în câteva secunde, ai grijă de tine. Larisa a auzit tonul ocupat. Ai grijă de tine. Asta a sunat ca un avertisment, care a făcut-o să se simtă rece în interior. Kiril știa clar ceva, dar se temea să spună. Larisa a lăsat telefonul deoparte și și-a mușcat buza pentru a nu plânge. În capul ei se învârteau gânduri ca ciocanele pe nicovală, iar mâinile îi tremurau atât de tare încât ceasca de ceai pe care tocmai o pusese pe masă aproape că a căzut. Biroul soțului ei a fost întotdeauna o zonă interzisă pentru ea. Igor o avertizase strict. Acesta este spațiul meu, lucrez aici. Fără o necesitate, nu trebuie să intri. Larisa respecta limitele lui, dar după percheziția din casă, ceva a împins-o să treacă peste acea linie invizibilă. Privind în cameră,
A observat că totul în biroul soțului era strict organizat. Cărțile erau așezate în rânduri perfecte, documentele erau aranjate cu grijă, pe masă nu era nimic în plus. Dar această ordine i s-a părut brusc suspectă, ca și cum în spatele imaginii perfecte s-ar ascunde o dezordine. Așezându-se la masă, a deschis instinctiv sertarul de sus. La început, nimic nu i-a atras atenția, nici aparatul de birou, nici cele 2 caiete. Dar puțin mai jos era o grămadă de dosare care păreau că nu au fost atinse de mult timp. Mâna ei s-a întins instinctiv spre dosarul de sus. Larisa l-a deschis și a descoperit că în interior erau niște documente. Privirea ei s-a oprit pe o foaie de hârtie îngălbenită. Pe ea era tipărit cu litere mari: hotărârea de eliberare condiționată. Apoi urmau numele, data și 2 articole, 105-159. Doamne, ce înseamnă asta? A șoptit Larisa, simțind cum sângele îi pulsează în temple. A apucat telefonul și a început să caute informații. Răspunsurile au apărut aproape imediat. Codul penal explica sec. Articolul 105. Ocdre. Articolul 159. Înșelăciune în proporții deosebit de mari. Ceea ce a citit a făcut sângele să-i fiarbă în vene. Timpul s-a oprit. Soțul ei, Igor, cu care a trăit 10 ani, era în închisoare pentru omor. Larisa s-a uitat la datele menționate pe hârtie. El fusese în închisoare acum 12 ani, adică eu m-am întâlnit cu el imediat după eliberare. Larisa s-a strâns toată. Încercând să proceseze informația, a început să-și amintească cât de repede s-au învârtit relațiile lor. Larisa nu s-a întrebat niciodată despre trecutul soțului, mulțumindu-se cu poveștile lui superficiale. Părinții în altă țară, relațiile pierdute de mult. Atunci i s-a părut logic. Acum, absurd. Al doilea sertar al biroului s-a deschis mai ușor. În interior era un telefon pe care nu-l văzuse niciodată înainte. Larisa a pornit dispozitivul și imediat a dat peste mesaje, fotografii, apeluri, aproape toate adresate unui singur număr. Pe ecran a apărut un nume. Mila, inima Larisei s-a oprit. A derulat mesajele și s-a îngrozit. Igor avea o amantă. În telefon erau fotografii. Igor și o femeie necunoscută se țineau de mână, se îmbrățișau. În interiorul Larisei totul s-a rupt. Nu era doar o minciună, ci o adevărată viață dublă trădată. Înțelegea că nu va putea continua să trăiască cu acest om, dar întrebările acumulate de-a lungul anilor cereau răspunsuri. Când Igor a intrat în casă seara, Larisa stătea deja în sufragerie. Pe masa din fața ei erau dosarul și telefonul. Trebuie să vorbim. Vocea ei suna calm, dar în ochi ardea focul. Igor a înghețat pentru o clipă, apoi s-a așezat în fața ei. Ce s-a întâmplat? A întrebat el obosit. Ce este asta? Larisa a ridicat hotărârea de eliberare condiționată. De ce am aflat despre asta abia acum? De ce nu mi-ai spus? Igor a palidit. Fața lui s-a contorsionat, dar s-a stăpânit repede. Larisa, a fost de mult. Nu am vrut să te supăr și mi-a fost frică că nu mă vei înțelege. Îți era frică? Larisa și-a ridicat vocea. Dar să omori un om nu ți-a fost frică? Ai omorât un om și ai stat câțiva ani în închisoare, iar apoi te-ai căsătorit cu mine fără să-mi spui nimic. Cum ai putut să faci asta? Igor și-a plecat capul. Nu am vrut să omor. Nu ai vrut, dar ai făcut-o. A strigat Larisa. Și înșelăciunea pentru ce? Înșelăciune? A fost o greșeală a tinereții. M-am schimbat. Am devenit o altă persoană după închisoare. O altă persoană? Larisa a aruncat telefonul pe masă. Și asta ce este? Mila? Înșelăciuni cu Mila? Asta numești tu schimbare? Igor s-a apucat de cap. Pur și simplu iartă-mă? Așa de simplu? Larisa a râs amar. Igor a suspinat greu. Larisa, ascultă-mă. Este o situație complicată, dar te iubesc. Tot ce a fost înainte nu înseamnă nimic. Nu înseamnă nimic? S-a ridicat. Ai distrus familia noastră. Nu mai pot trăi cu tine. Astăzi a venit un investigator, a fost percheziție acasă. Au găsit niște documente, au spus că vor investiga. Minciunile tale, înșelăciunile tale. Între noi nu mai poate fi nimic. Larisa, te rog, dă-mi o șansă să explic totul. Dar privirea ei era rece. În acea noapte, Larisa a decis să ceară divorțul și să rupă toate legăturile cu acest om. Când dimineața Igor a plecat la muncă, Larisa a strâns lucrurile, documentele și a plecat să locuiască la părinți.
Trebuia să-și înceapă viața de la zero, dar, în ciuda durerii, simțea că acesta era singurul drum corect. Minciuna și trădarea au devenit pentru ea o lecție. Încrederea trebuie câștigată, iar credința oarbă în dragoste poate duce la prăpastie. O aștepta o lungă și dificilă recuperare după trădare. Dar era pregătită să parcurgă acest drum pentru a-și recăpăta libertatea și echilibrul sufletesc. A trecut o săptămână. Larisa stătea la fereastră în apartamentul părinților, privind luminile sclipitoare ale orașului nocturn. Se gândea la Igor, la viața lui criminală din trecut, la minciuni, la înșelăciuni. La un moment dat, Larisa și-a amintit de contul bancar pe care l-a deschis împreună cu Igor în țările baltice, când voia să deschidă acolo un mic magazin. După ce au deschis contul, au transferat o sumă considerabilă de bani. Magazinul nu a apărut niciodată, iar banii au rămas în cont, despre care părea că Igor a uitat de mult. Poate ar trebui să scot acești bani? S-a gândit Larisa. În acea noapte nu a putut adormi. Larisa își revizuia amintirile în minte, ca și cum ar încerca să găsească o justificare pentru decizia ei. Acești bani ar putea fi o bună plasă de siguranță pentru mine, se gândea ea. Conștiința ei protesta, dar supărarea pe Igor cântărea mai mult. A decis că aceasta va fi o compensație justă pentru toată minciuna și înșelăciunile lui Igor. A doua zi, Larisa a început să acționeze și și-a cumpărat un bilet până la Tallinn. După o săptămână, Tallinn o întâmpina cu un cer gri și un vânt răcoros. Banca la care se îndrepta era situată într-o clădire veche. Ușile masive din lemn și decorul elegant al băncii îi aminteau de ziua în care ea și Igor, îmbrățișându-se fericiți, au intrat aici cu câțiva ani în urmă pentru a deschide un cont, fără să bănuiască că viața lor de familie se va destrăma vreodată, ca un castel de cărți. Larisa a intrat înăuntru și a simțit cum inima îi bate mai repede. Sala spațioasă cu tavane înalte și mobilier elegant inspira respect. S-a apropiat de ghișeu și, strângându-se în puteri, a spus cu încredere numărul contului și a prezentat documentele. Angajatul băncii a dat din cap politicos și a cerut să aștepte. Așteptarea părea o eternitate. Larisa stătea într-un fotoliu din piele și se juca nervos cu cureagenții. În mintea ei se învârteau gânduri. Dar ce dacă ceva nu merge bine? După o oră, totul s-a terminat. În mâinile ei era un cec, suma fiind suficientă pentru a începe o nouă viață. Larisa a simțit o ușurare amestecată cu anxietate. A ieșit din bancă și a respirat adânc aerul proaspăt, simțind o oarecare ușurare și libertate. Acesta era primul pas spre schimbare. Revenind acasă, Larisa și-a pus rapid planurile în aplicare. A cerut divorțul, a cumpărat o casă mică departe de agitația orașului mare. Casa era simplă, dar luminoasă și confortabilă, cu o grădină mică, unde putea continua să se ocupe de grădinărit. Cu banii rămași, Larisa a deschis un mic magazin de îmbrăcăminte pentru copii. Era visul ei, care părea că nu se va împlini niciodată. La început, i-a fost ciudat. Trăind cu Igor, se obișnuise să nu lucreze, să se bucure de luxul și bunurile care o înconjurau. Acum trebuia să învețe să câștige bani, să-și amenajeze singură casa și să se gândească la viitorul ei. Dar toate aceste griji nu o speriau. Larisa era hotărâtă să transforme toate visurile ei în realitate. După o lună și jumătate de la divorț, Larisa a început să observe schimbări în starea ei de bine. Somnolență, amețeală, oboseală constantă. La început, a pus totul pe seama stresului cauzat de despărțirea de Igor, dar într-o dimineață, în timp ce făcea patul, Larisa s-a oprit brusc, realizând că menstruația ei întârzie. Gândul pe care se temea să-l formuleze a trecut prin minte. Nu se poate să fiu însărcinată. S-a gândit, simțind cum inima îi bate mai tare. Pentru a-și risit îndoielile, s-a dus la farmacie. Cumpărând un test de sarcină, Larisa se simțea ca într-un vis. Ajunsă acasă, s-a închis în baie și, urmând instrucțiunile, a făcut testul. Timpul de așteptare părea o eternitate. Când în sfârșit s-a uitat la rezultat, privirea ei s-a oprit. 2 linii. S-a așezat pe marginea căzii, simțind cum un nod îi apasă gâtul. Sunt însărcinată? De la un om cu un trecut criminal, de la un ucigaș și înșelător, a șoptit ea, neputând să creadă. Imaginea lui Igor a apărut imediat în mintea ei. Câteva zile a umblat ca și cum nu ar fi fost ea. Gândurile îi zbura de la o extremă la alta. Pe de o parte, a naște un copil de la fostul soț era o decizie nebunească. Pe de altă parte, Larisa era o împotrivitoare convinsă a avorturilor și a considerat întotdeauna că este un mare păcat. Uimitor! 10 ani nu am putut rămâne însărcinată. Eu și Igor am trecut prin multe investigații și totul fără rezultat. Iar acum,
divorț și iată-le. Viața este cu adevărat imprevizibilă. Trebuie să păstrez acest copil, indiferent de costuri, a decis Larisa. Fiica ei mai mare, Vera, în vârstă de 13 ani, a observat schimbările la mamă. Când Larisa a decis în sfârșit să-i spună, fetița a surprins-o cu maturitatea ei. Mama, e grozav! O să am un frățior sau o surioară. Ne vom descurca împreună, nu-i așa? A spus ea cu entuziasm, îmbrățișând-o strâns pe Larisa. Aceste cuvinte au atins-o profund pe Larisa și au fost prima rază de speranță în această situație complicată. După câteva zile, Larisa s-a adunat și s-a înscris la medic. Doctorița ei, o femeie bună și atentă de vârstă medie, i-a ascultat temerile și a liniștit-o. Sarcina este întotdeauna un dar. Mai ales dacă a venit după atâția ani de așteptare, a spus ea zâmbind. Au trecut săptămâni. Larisa simțea cum temerile se retrag, făcând loc liniștii interioare. A petrecut mult timp cu fiica ei mai mare, discutând împreună despre cum să amenajeze camera copilului, alegând un nume pentru bebeluș. Fiecare weekend începea cu o plimbare în parc, unde Larisa se bucura de aerul proaspăt și de conversațiile liniștite cu fiica ei. Într-o seară, Vera s-a apropiat de mamă cu o bucată de hârtie. Mama, uite, am desenat cum va arăta familia noastră. În desen era Larisa cu burtica rotuneită, Vera cu un zâmbet larg și un bebeluș în pătuț. Larisa nu a putut să-și stăpânească lacrimile. A îmbrățișat-o pe fiică și i-a spus cu bâlândețe. Mulțumesc! Mulțumesc că ești în viața mea! După 9 luni, Larisa a născut un băiețel. Micuțul Vane a venit pe lume la sfârșitul lunii august, când aerul era plin de căldura verii care se sfârșea, iar în jurul ei foșneau copacii verzi. Larisa se uita la fiul ei, înfășurat într-o păturică moale, și simțea simultan bucurie și neliniște. Dar zilele treceau, iar Larisa observa cu bucurie cum viața ei se umple de noi sensuri. Temerile rămâneau în trecut, făcând loc liniștii. A realizat brusc că a fi mamă este cea mai importantă menire în viața fiecărei femei. Chiar dacă nu am un soț, am 2 copii minunați. Asta este cel mai valoros lucru care poate exista, și-a spus Larisa. Odată cu nașterea fiului, a trebuit din nou să-și amintească ce înseamnă nopțile nedormite, legănatul îndelungat, hrănirea la ore fixe. Dar într-o zi, trezindu-se din plânsul fiului, a realizat că era epuizată. Ivan necesita atenție constantă, iar magazinul ei de îmbrăcăminte pentru copii necesita dezvoltare, timp și eforturi. Nu putea să-l închidă, deoarece era singura ei sursă stabilă de venit, fără de care nu ar fi putut asigura o viață decentă pentru ea și copii. Într-o ședință de familie, la care au participat părinții Larisei, toți au ajuns la decizia de a angaja o bonă. A fost o decizie dificilă pentru Larisa, care se obișnuise să se bazeze doar pe sine. Dar părinții au convins-o că ajutorul este necesar pentru a nu-și pierde forțele și pentru a-i oferi lui Ivan tot ce este mai bun. Larisa a găsit o bonă, ceea ce i-a permis să se ocupe de magazin, să planifice noi livrări și să organizeze campanii publicitare. Părinții Larisei veneau și ei des. Mama ajuta cu treburile casnice, iar tata se ocupa de mici reparații sau pur și simplu stătea cu nepotul, arătându-i cărți pentru copii cu imagini. În aceste momente, Larisa se simțea înconjurată de grijă și sprijin, ceea ce îi dădea încredere. Dar uneori, în sufletul ei creștea neliniștea și se surprindea gândindu-se dacă face suficient pentru copiii ei. Uneori, noaptea, se apropia în tăcere de pătuțul lui Ivan, se apleca pentru a-i auzi respirația liniștită și șoptea. Te iubesc, dragul meu. Tot ce fac, fac pentru tine și pentru Vera. Au trecut 3 ani. O casă confortabilă, plină de lumină și râsete de copii, un magazin de îmbrăcăminte pentru copii, clienți fideli, o cerere mare pentru produsele ei, 2 copii, sprijinul părinților. Larisa se simțea fericită. Fiica ei mai mare învăța la universitate, iar fiul de 3 ani explora activ lumea. Din exterior, totul părea perfect. Într-o zi, Larisa stătea în sufrageria spațioasă la laptop, întocmind cu meticulozitate o cerere pentru achiziția de noi produse pentru magazinul ei. Afară strălucea soarele, umplând camera cu o lumină caldă. Fiica era la cursuri, iar fiul se juca cu bona pe terenul de joacă. Deodată, s-a auzit soneria ușii. Larisa, crezând că s-au întors bona cu fiul, s-a dus instinctiv la ușă, dar ceea ce a văzut pe ecranul videointerfonului a făcut-o să înghețe. Pe prag stătea Igor, fostul ei soț. Figura lui era la fel de încrezătoare, dar ochii erau reci și suspicioși. Lângă el stătea o femeie cu burtica rotuneită și o expresie iritată pe față. Larisa a înghițit involuntar.
De unde știe el unde locuiesc? I-a trecut prin minte. Videointerfonul a sunat din nou. Larisa a apăsat pe buton și a spus calm: Da, te ascult. Salut, Larisa. Deschide ușa. Vrem să vorbim. Vocea lui era calmă, dar strictă. Nu avem despre ce să discutăm, a spus Larisa, tăios. Igor a strâns din dinți, apoi, aplecându-se mai aproape de cameră, a spus cu un ton amenințător: Te voi găsi oricum și va trebui să vorbești cu mine, vrei sau nu. Așa că deschide ușa acum. Larisa a făcut un pas înapoi de la ecran. Inima ei a început să bată mai repede. Știa că ar fi o greșeală să-i lase să intre în casă. Îmbrăcându-se cu un palton și asigurându-se că ușa este bine încuiată, a ieșit pe poartă. Femeia de lângă Igor și-a încrucișat brațele pe piept și a privit-o pe Larisa cu ură. Ce vreți? A întrebat ea sec, uitându-se direct la fostul soț. Ei bine, salut, fosta mea soție. Încă nu-ți dai seama de ce am venit aici? A început Igor, tonul lui era rece, aproape amenințător. Casa? Banii? Totul trebuie împărțit. Scuză-mă, ce? Larisa s-a încruntat, uitându-se la fostul soț. Ai cumpărat această casă cu banii noștri comuni. Aveam un cont comun în țările baltice, sau ai uitat? Igor a zâmbit strâmb, dar ochii lui ardeau de furie. Afacerea mea a dat faliment și acum nu mai pot permite luxul la care m-am obișnuit. Și în curând voi avea un al doilea copil. Partenera lui l-a susținut, pășind înainte cu hotărâre. Da, dă-ne jumătate din bani sau măcar această casă. Igor și cu mine trebuie să începem o viață nouă. Larisa a respirat adânc, păstrându-și calmul. Privirea ei s-a oprit asupra lui Igor, iar ea a vorbit cu o voce calmă, dar fermă. Da, această casă a fost cumpărată cu banii din contul bancar pe care l-am deschis împreună. Dar, când am scos banii, noi, Igor, eram încă căsătoriți oficial, așa că totul este legal. Cuvintele ei au rămas în aer, ca niște greutăți grele, lăsându-le pe Igor și pe amanta lui într-o stare de șoc. Partenera lui Igor a explodat. Acestea sunt banii lui Igor, a fost amantei lui, ești obligată să-i returnezi ceea ce îi aparține. Larisa nu a clintit. Voi doi plecați imediat de aici, altfel voi chema poliția, nu voi permite să-mi distrugeți viața. Igor, strângând din ochi, a aruncat un ultim cuvânt. Vom pleca, dar dacă crezi că asta este sfârșitul, te înșeli foarte tare. Voi ajunge la adevăr. Igor și femeia au urcat în mașină și au plecat, iar Larisa s-a întors în casă, a încuiat ușile și s-a așezat în fotoliu. Mâinile îi tremurau. Trecutul, pe care se străduise atât de mult să-l lase în urmă, a invadat din nou viața ei. Dacă ei cred că pot să se infiltreze în viața mea și să distrugă ceea ce am construit singur ani de zile, se înșală foarte tare, a spus Larisa cu hotărâre. În timp ce ea își revizuia în minte dialogul cu fostul soț, Igor nu a pierdut vremea. A cumpărat un bilet și a zburat în țările baltice, la aceeași bancă unde deschisese contul împreună cu Larisa cu câțiva ani în urmă. La sucursala băncii, a fost întâmpinat de un tânăr angajat cu un zâmbet prietenos pe față. Bună ziua! Cu ce vă pot ajuta? A întrebat el. Bună ziua! Am nevoie de un document care să confirme că din contul meu au fost retrase ilegal fonduri, a spus Igor brusc. Angajatul s-a încruntat și a întrebat. Îmi pare rău, cererea dumneavoastră nu este foarte clară. Ce nu este clar? A strigat Igor, simțind cum iritarea îi fierbe în interior. Fosta mea soție a furat bani din contul nostru comun. Am nevoie de un document care să confirme asta. Acum vom verifica. Dar sunt sigur că este o greșeală. Pot să vă văd pașaportul? A spus angajatul băncii, păstrându-și calmul. Igor, scoțând documentul, a adăugat sarcastic. Nici o greșeală nu este aici. Eu și soția mea am deschis acest cont acum 5 ani, când ne gândeam să deschidem un magazin în țara dumneavoastră. Apoi totul a mers prost. Ne-am despărțit, am uitat de cont. Și când mi-am amintit, nu mai erau bani. Ea i-a furat. Tânărul a început să caute ceva pe computer, aruncând din când în când priviri rapide către Igor. După câteva minute, s-a ridicat și a ieșit în biroul vecin. Revenind, a spus calm. La momentul retragerii fondurilor, căsătoria dumneavoastră nu fusese încă desființată. Conform legilor noastre, ambii soți aveau drepturi egale asupra contului. Ea nu a încălcat nimic. Igor a simțit cum sângele i-a urcat în față. Planul său se prăbușea chiar în fața ochilor săi. Neputând să-și ascundă dezamăgirea, a strigat. Da, am fost căsătoriți,
dar am dreptul la jumătate din acești bani, iar ea i-a cheltuit pe sine. Este asta corect? Îmi pare rău, dar nu putem să vă ajutăm. Din partea băncii noastre nu există nicio greșeală. Poate ar trebui să te adresezi instanței de judecată din localitatea ta? Igor și-a strâns pumnii, abia reținându-se, dar în cele din urmă s-a întors brusc și a ieșit. Vântul rece l-a lovit în față când a ieșit pe stradă. Planul în care își pusese atâtea speranțe s-a destrămat. Seara târziu, Igor s-a întors acasă, simțindu-se distrus. Stătea în bucătăria semi-întunecată cu un pahar de whisky, încercând să înțeleagă ce să facă mai departe. Gândurile îi zburau în jurul Larisei. Larisa, în acel moment, stătea în biroul ei de acasă, privind absent un album vechi cu fotografii. Imaginile care surprindeau momente de fericire cu Igor îi se păreau acum străine. Închizând albumul, l-a aruncat în coșul de gunoi. De ce mai păstrez asta? A șoptit Larisa. Trecutul trebuie să rămână în trecut. Nu-mi va face nimic. Nu am de ce să mă tem. Dar, după câteva zile, liniștea ei a fost amenințată. Igor a venit din nou la casa ei, împreună cu partenera sa. Privirile lor, pline de furie, trădau intenții rele. Larisa, văzându-i pe videointerfon, s-a tensionat puțin, dar, luându-se în mâini, a ieșit pe poartă. Dar tu nu ești deloc atât de simplă cum pari, a strigat Igor, făcând un pas înainte. Am fost la bancă, unde am deschis contul. Acolo mi-au spus că ai avut același drept de a retrage bani ca și mine. Doar că tu ai fost mai rapidă. Iar eu, prost, am uitat complet de acești bani. Larisa l-a privit cu o privire obosită. Ai cheltuit atât de multă energie și timp pentru a dovedi ceva evident? A răspuns ea calm. De ce nu poți pur și simplu să mă lași în pace? Te voi lăsa, a răspuns Igor, când îmi vei returna jumătate din sumă. Nu vei obține nimic, a spus Larisa, păstrându-și calmul. După divorț, am rămas fără locuință, fără muncă. Nu știi cât de dureros și greu a fost pentru mine să o iau de la capăt. Să învăț să trăiesc singură, să învăț să câștig pentru mine și pentru copil, pentru că nu știam cum, deoarece am mers pe calea ta și mi-am lăsat locul de muncă. Timp de 10 ani, m-am dedicat complet unei persoane care s-a dovedit a fi un criminal și un escroc. Uf, ce pierdere de timp! Da, am retras banii. Consideră asta o compensație pentru minciunile și trădările tale. Și acum plecați, altfel voi chema poliția. Partenera lui Igor, Ecaterina, nu s-a putut abține. Vom da în judecată. A strigat ea. Și vom dovedi că avem dreptul la acești bani. Larisa a zâmbit. Dați în judecată. Îți doresc succes. Cu aceste cuvinte, s-a întors și a închis poarta. După 2 săptămâni, Larisa a primit o citație la judecată. Știa că Igor nu se va liniști până nu va distruge tot ce a construit. În sala de judecată, a fost cuprinsă de tensiune. Strângea în mâini un dosar cu documente, simțind cum inima îi bate. De cealaltă parte a sălii stătea Igor și Ecaterina. Fețele lor exprimau încredere și răutate. Larisa și-a adunat toată voința pentru a nu ceda provocărilor lor. Când a început ședința, avocatul ei a prezentat cu încredere argumentele care confirmau că banii retrași de Larisa nu pot fi contestați. Aceasta a fost proprietate comună, a declarat avocatul lui Igor. Clientul meu are dreptul la jumătate. Igor a zâmbit și a scos din dosar documentele, fluturându-le în fața Larisei. Onorată instanță, iată documentele care confirmă că, la momentul retragerii banilor din contul bancar din țările baltice, eu și Larisa eram deja divorțați. Și, deoarece contul era de familie, iar proprietarul principal al contului eram eu, înseamnă că ea a retras ilegal acești bani din bancă. La momentul retragerii banilor, acest cont era deja legal al nostru cu Ecaterina, deoarece eram deja căsătoriți. Larisa a rămas nemișcată. Înțelegea că toate certificatele din partea lui Igor erau false. Ce spui? Asta este imposibil. Nu ne-am divorțat încă la acel moment, a spus ea cu strictețe. Posibil, a intervenit partenera lui Igor. La momentul în care banii au fost retrași, eu deja așteptam un copil de la Igor, am un document în acest sens. Acum eu și Igor trebuie să ne gândim la viitorul copiilor noștri. Ești obligată să returnezi jumătate din sumă. Larisa a simțit cum o val de furie și disperare o copăleșește, dar a încercat să-și păstreze calmul. Larisa a tăcut, lăsându-le pe Igor, pe partenera lui și pe avocatul lor să vorbească, dar când judecătorul i-a dat cuvântul, s-a ridicat, ridicându-și capul sus. Onorată instanță, a început ea cu o voce controlată, vreau să fac o clarificare.
Am toate documentele care dovedesc că nu am făcut nimic ilegal. Cu aceste cuvinte, Larisa a predat judecătorului dosarul cu documente și, după o pauză, a adăugat în câteva secunde. De asemenea, aș dori să adaug un detaliu. Am, la fel ca Igor, și eu 2 copii. Și, ceea ce este cel mai important, unul dintre copiii mei este fiul lui. Prin urmare, la momentul în care am retras banii din contul din țările baltice, eram și eu însărcinată și aveam tot dreptul să folosesc banii soțului meu, ca soția lui legală și mama copilului său. Știind despre trecutul criminal al lui Igor și despre faptul că a stat anterior în închisoare, eram conștientă că toată responsabilitatea și grija pentru copii va trebui să cadă asupra mea. Asta e o minciună! A strigat partenera lui Igor. Această femeie minte. A născut acest copil. Onorată instanță, în dosar există un document care arată în ce lună de sarcină mă aflam la momentul retragerii banilor din bancă și un document care atestă că eu și Igor eram oficial căsătoriți la acel moment, a spus Larisa calm. În sală s-a lăsat liniștea. Ochii lui Igor s-au lărgit de șoc, iar partenera lui a palidit. Șoaptele și murmurul au umplut sala. Judecătorul a bătut cu ciocanul, restabilind ordinea. Judecătorul a dispus o expertiză ADN. Larisa, deși era încrezătoare în dreptatea ei, simțea totuși o neliniște pentru viitorul copiilor ei. La următoarea ședință de judecată, judecătorul, răsfoind documentele, a citit concluzia expertizei. Copilul este într-adevăr fiul biologic al lui Igor. Ecaterina a sărit de pe scaun, fața ei s-a strâmbat de furie. Igor a încercat să se ridice, dar avocatul l-a reținut. Judecătorul a rămas însă impasibil. Decizia instanței este următoarea. Banii retrași din cont rămân la Larisa Petrova. Având în vedere că are 2 copii, inclusiv unul comun cu Igor, cererea este respinsă. Dar povestea nu se termină aici. După o săptămână, în casa ei au intrat persoane necunoscute. Au răsturnat totul, lăsând pe perete un mesaj amenințător. Restituie banii, altfel va fi mai rău. Larisa s-a speriat. Amenințările au continuat. Odată, Igor a venit la casa ei și i-a pus un cuțit la gât, spunând rece, crezi că asta e sfârșitul? Nu-ți poți imagina ce pot face. Și, în general, am decis că, din moment ce s-a întâmplat că te-am făcut însărcinată și sunt tatăl biologic al fiului nostru, consider că fiul trebuie să trăiască cu mine. Asta e imposibil! A strigat Larisa. Nu ai participat niciodată la creșterea lui. Ne-am descurcat bine și fără tine. Pleacă din viața noastră. Copiii mei vor trăi cu mine. Asta vom vedea. Igor a zâmbit și, după ce a pus cuțitul deoparte, a plecat. O săptămână mai târziu, când Larisa stătea în camera copilului și îi citea o poveste fiului, a sunat cineva la ușă. Larisa s-a strâns. Cine ar putea veni în acest moment? S-a gândit ea și a început să coboare. Privind prin vizor, Larisa a văzut o vecină care locuia în casa vecină. Larisa! A spus ea în șoaptă. Am văzut de câteva ori un bărbat suspect în jurul casei tale. Nu e din zonă. Știi, eu locuiesc aici de mult și îi cunosc pe toți. Tamara Semionovna, te rog, așteaptă câteva minute, a spus Larisa. Acum îți arăt o fotografie cu o persoană. Poate l-ai văzut? Larisa s-a dus la etajul 2, a luat telefonul mobil și, coborând la parter, i-a arătat vecinei fotografia lui Igor. Tamara Semionovna a rămas cu gura căscată de uimire. Larisa! Acest bărbat l-am văzut. De unde ai fotografia lui? Tamara Semionovna, acesta este fostul meu soț și fostul condamnat care acum mă amenință. Ce spui? A exclamat vecina. Larisa, nu mai pierde timpul. Du-te la poliție. Cine știe ce are acest om în cap? Credeți? A întrebat Larisa cu neîncredere. Sunt sigură. Ai 2 copii, cine îi va proteja dacă nu tu? Probabil ai dreptate, Tamara Semionovna. Larisa i-a mulțumit vecinei și a închis ușa pe toate încuietorile. Aceasta a fost ultima picătură. În disperare, a decis să se adreseze poliției și să depună o plângere împotriva fostului ei soț. În dimineața următoare, Larisa stătea deja în sala de așteptare a poliției. Cineva completa acte, cineva discuta tare despre un caz, iar cineva, ca și ea, aștepta. Se simțea străină printre acești oameni, de parcă viața ei devenise brusc parte dintr-o lume străină. Când a fost chemată, a pășit în birou și a povestit în detaliu despre fostul soț, amenințările lui și despre faptul că vecina l-a văzut lângă casa ei. Bărbatul în uniformă a ascultat povestea ei cu o expresie serioasă pe față, apoi a spus, puteți depune o plângere, a propus el scurt. Doar o plângere? A întrebat Larisa,
necrezându-și urechilor. Dar acest om a venit de mai multe ori la mine acasă, continuă să sune și amenință, promițând că îmi va lua fiul. Femeie, acestea sunt doar cuvinte. Nu este sigur că va face asta. Dar are un trecut criminal. Vocea ei a tremurat de indignare. Și ce dacă? A ridicat din numere angajatul. Știți câți oameni cu trecut criminal trec pe aici în fiecare zi? Unii își reconsideră greșelile și aleg calea bună, iar alții continuă să decadă. Fiecare cu soarta lui. Larisa a simțit cum o val de disperare rece îi străbate corpul. Dar el mi-a pus odată un cuțit la gât. Credeți că un om normal ar putea face așa ceva? Bărbatul a suspinat greu și s-a sprijinit de masă. Femeie, ce doriți de la mine? V-am ascultat. Nu refuz ajutorul. V-am propus să depuneți o plângere. Dar pentru a deschide un dosar penal, momentan nu există motive. Am înțeles, a spus Larisa cu furie. Probabil trebuie să se întâmple ceva ca să deschideți un dosar penal împotriva lui. A ieșit din birou, simțindu-se neprotejat. Ajungând acasă, a stat mult timp în bucătărie, privind într-un punct. Mâinile îi tremurau involuntar, afară se lăsa întunericul, iar în acea semi-întuneric a simțit pentru prima dată în viața ei cât de vulnerabilă era. Voi merge la autoritățile superioare și a spus ea cu voce tare. În dimineața următoare, adunându-și voința, Larisa s-a îndreptat spre sediul central al Ministerului de Interne. Inima îi bătea nebunește când intra în clădirea masivă. Punctul de control al paznicului, detectoare metaliș, priviri severe, toate acestea îi amplificau anxietatea. Explicând paznicului esența problemei sale, a primit o direcție către etajul 2. Acolo, în fața ușii masive a biroului dorit, Larisa s-a oprit. Nu excludea că și aici nimeni nu o va ajuta, dar nu vedea altă ieșire. Respirând adânc, Larisa a făcut un pas înainte și a coborât mânerul, fără să bănuiască ce surpriză o așteaptă dincolo de ușă. Deschizând ușa și văzând cine stă la masă, Larisa a înghețat. Se uita la ea o persoană pe care nu o mai văzuse de mulți ani. Anton, primul ei soț și tatăl fiicei ei celei mari. Larisa? Tu? A spus Anton cu uimire. Secundele s-au întins în eternitate. Larisa nu știa ce să spună. În pieptul ei inima a început să bată din nou, dar acum nu din frică, ci dintr-un val de amintiri care o copăleșeau, ca un baraj care se rupe. A simțit o jenă și uimire. Anton s-a schimbat mult. A crescut. Privirea lui a devenit serioasă. În trăsăturile lui a apărut o fermitate și o încredere care nu existau înainte. Larisa a observat involuntar cum viața adultă l-a schimbat. Anton părea și el că o privește în tăcere. Privirea lui era pătrunzătoare, dar nu rece. Se părea că duce un dialog interior, amintindu-și trecutul și evaluând-o pe ea în prezent. Lucrezi aici? A reușit să spună ea cu greu, stăpânindu-se de emoții. Anton s-a îndreptat, încrucișându-și brațele pe masă. Privirea lui era concentrată, dar în ea se zărea o umbră de regret. Da? Și tu? De ce ai venit? Larisa a întors privirea. Era greu să creadă că el era persoana la care fusese trimisă. Destinul părea că îi joacă o farsă crudă. Am o problemă, a spus ea încet, dar ferm. Sper că mă poți ajuta. Anton a dat din cap, invitând-o să se așeze pe scaunul din față. Larisa s-a așezat nesigur, încercând să evite privirea directă. Spune-mi, a spus el, iar în vocea lui a apărut o notă de profesionalism, de parcă a lăsat deoparte amintirile personale și s-a concentrat pe muncă. Larisa a început să povestească despre situația ei. A fost concisă, evitând detaliile inutile, dar vocea ei tremura. Anton a ascultat cu atenție, fără să o întrerupă, doar din când în când făcea notițe în caietul său. Când a terminat, în birou s-a lăsat liniștea. Anton a reflectat o vreme, privind notițele. Larisa, te voi ajuta, a răspuns el scurt. Pentru început, trebuie să punem un dispozitiv de ascultare pe toate telefoanele tale. Dacă el va încerca să te contacteze, vom ști imediat unde se află. Începând din acea zi, Anton a început să acționeze. A organizat căutarea lui Igor și a amantei lui, folosind toate resursele posibile. Larisa a părăsit biroul cu un sentiment de ușurare, dar cu un gust ciudat în gură. Întâlnirea cu Anton a revigorat trecutul ei. Știa că, probabil, va trebui să se întoarcă aici din nou, și nu doar pentru a rezolva problema. În fața ei se aștepta ceva mai mult, ceva ce nici măcar nu putea bănui. A trecut o săptămână. Igor nu a sunat. Părea că furtuna a trecut. Dar totul s-a schimbat într-o zi ploioasă.
Larisa s-a întors acasă cu un pachet de cumpărături și a descoperit-o pe Irina Sergievna, bona fiului ei Ivan, plângând. Vorbea atât de repede încât abia se înțelegea. Larisa Petrovna, e groaznic. Eu stăteam pe bancă. Ivan se juca în nisip cu o fetiță din casa vecină. Apoi a început o ploaie ușoară, iar mama fetiței a plecat. I-am spus lui Ivan că e timpul să mergem acasă, dar el s-a împotrivit. Și deodată, un bărbat a alergat, l-a prins pe Ivan și a fugit. Am încercat să-l ajung, dar era prea rapid. Am văzut doar cum a urcat într-o mașină, iar acolo era o femeie. Iartă-mă, Larisa Petrovna, nu știu cum s-a putut întâmpla asta. Ivan este ca un copil pentru mine. Larisa a ascultat cu uimire bona și, încercând să-și păstreze calmul, a îmbrățișat-o. Irina Sergievna, nu ești de vină. Probabil că acesta este fostul meu soț. Nu cred că va face ceva rău lui Ivan, are nevoie mai mult de mine. Și de banii mei. Trebuie să acționăm repede. Îi voi suna imediat lui Anton. A spus Larisa. Anton a sosit în 20 de minute. Împreună cu el au venit și ofițerii de poliție. Au adunat informații metodic, mărturiile Bonei, descrierile lui Igor, ale partenerei sale și ale mașinii. Larisa, cel mai probabil Igor va lua legătura curând. Va cere ceva, a spus Anton, iar cuvintele lui s-au dovedit a fi profetice. După 2 ore, a sunat telefonul. Larisa a sărit, dar, strângând din dinți, a răspuns. Ori jumătate din suma de bani pe care ai retras-o, ori fiul tău viu. Alege, a spus Igor cu un ton rece și disprețuitor. Vrei bani? Larisa încerca să vorbească cu încredere, deși inima îi bătea ca un tambur. Bine, dar vreau să știu că Ivan este bine. Un moment, la celălalt capăt al firului a fost liniște. Apoi s-a auzit vocea fiului ei. Mami, ia-mă, te rog. Vreau acasă. Inima Larisei s-a strâns. A închis ochii ca să nu plângă direct în telefon. Larisa a închis ochii, reținând lacrimile și mușcându-și buza. A răspuns încet. Totul va fi bine. Ivan, te voi lua curând. Igor a început din nou să vorbească. Ai o zi. Banii îi vei aduce acolo unde îți voi spune. Dacă cineva de la poliție se amestecă, nu-l vei mai vedea pe copil. Mâine te sun. Apelul s-a întrerupt, lăsând în urmă o liniște sinistră. Larisa a început să umble nervoasă prin cameră, încercând să se calmeze. Larisa, totul va fi bine. Doar ai încredere în noi. Îl vom găsi pe Ivan. Anton încerca să o liniștească pe Larisa. În ziua următoare, Larisa, strângând telefonul, stătea la fereastră, așteptând apelul lui Igor. Îi se părea că ceasurile trec cu o lentoare chinuitoare. În cele din urmă, a sunat apelul așteptat. Nu îndrăznești să-i faci rău, a strigat Larisa imediat. Încă cum îndrăznesc? Ți-am spus că nu știi deloc ce pot face. Banii sunt pregătiți? Sunt pregătiți. Igor a stabilit o întâlnire într-o casă abandonată de la marginea orașului. A avertizat strict că, dacă Larisa va veni cu cineva, nu-l va mai vedea pe Ivan. Larisa se zbătea între frică și disperare, dar Anton o asigura că au mai rezolvat astfel de probleme, totul va fi bine. Când a venit ziua întâlnirii, Larisa era urmărită de ofițerii de poliție. Era nervoasă, mergând prin clădirea abandonată. În colțul întunecat a observat un bărbat. Zâmbea provocator, de parcă știa dinainte că va ieși învingător. Unde este Ivan? Vocea ei tremura, dar încerca să se controleze. Igor a zâmbit. Banii mai întâi, Larisa. Dar înainte să apuce să continue, încăperea s-a umplut de zgomot. Ofițerii de poliție s-au aruncat asupra lui. Igor a fost imobilizat, dar copilul nu era în casă. Larisa striga în disperare, cerând răspunsuri. Abia după câteva ore, Igor a recunoscut că Ivan se află la partenera lui. Grupul a reușit să-l găsească pe băiat. Era speriat, dar nevătămat. Larisa, văzându-le pe fiul ei, l-a îmbrățișat atât de tare încât el a început să plângă. Mami, mi-a fost atât de frică. Acest unchi a spus că acum voi trăi cu el, a spus Ivan cu voce tremurândă. Băiețel, acum ești în siguranță. Nu te teme. Larisa l-a îmbrățișat pe fiul ei. Anton l-a dus pe Larisa și pe fiul ei acasă. Ivan a alergat imediat în casă, iar Larisa, privind cu căldură la Anton, a spus: Anton, îți sunt foarte recunoscătoare pentru ajutor. Larisa, știu că acum nu este momentul, ai fost deja foarte nervoasă. Dar aș dori să ne întâlnim în zilele următoare și să vorbim. Să vorbim?
A întrebat Larisa încet. Despre ce? Larisa, nu vreau să mă grăbesc să vorbesc despre ceea ce este foarte important pentru mine, a spus Anton. Larisa a zâmbit, mulțumindu-i din nou lui Anton și îndreptându-se spre casă, unde o așteptau deja fiica ei cea mare, fiul și Bona. Toți s-au așezat împreună la cină, încercând să-l distragă pe micul Ivan de la trauma trăită. Discuțiile vesele și atmosfera caldă de familie au ajutat la calmarea copilului, dar Larisa simțea că în adâncul sufletului ei mai rămăsese o urmă de neliniște. Mai târziu, când Larisa s-a culcat în pat, gândurile au început să o ducă în trecut. Ea și-a amintit brusc de Anton, de zâmbetul lui, de vocea lui, de acea zi când s-au întâlnit pentru prima dată la sărbătoarea orașului. Pasiunea lor a izbucnit brusc, iar în curând a urmat nunta și sarcina, dar grijile cotidiene și problemele legate de copil le-au distrus relația, transformând odată o pereche iubitoare în străini unul pentru celălalt. Uimitor! Atâtea ani au trecut și ne-am întâlnit din nou. Interesant, despre ce vrea să vorbească? S-a gândit Larisa, înainte ca somnul să o cuprindă. A trecut o lună. Larisa și-a restabilit starea emoțională după dificultățile legate de Igor, i s-a dat un termen, iar soției lui, o amendă administrativă pentru complicitate. Larisa s-a dedicat complet muncii, încercând să-și restabilească echilibrul în viață. Își petrecea seriile cu copiii, încercând să nu se gândească la trecut și făcând planuri pentru viitor. Odată, când Larisa s-a întors acasă după manicură, fiica ei a exclamat cu bucurie. Mami, ți-au trimis flori. Flori? S-a mirat Larisa, dezbrăcându-se de palton. Da, foarte frumoase. Le-am pus într-o vază în bucătărie. Și cine le-a adus? Ați deschis ușa unor oameni străini? Larisa s-a încruntat. Vocea ei a devenit severă. Mama, nu te îngrijora. Nu am deschis nimănui. Curierul a sunat la videointerfon. M-am uitat în cameră și am cerut să lase florile la poartă. Apoi le-am luat eu. Și, apropo, mai este și un card. Dar nu l-am citit. Tu m-ai învățat mereu că nu trebuie să ne băgăm în treburile altora. Larisa a zâmbit, simțind căldura din cuvintele fiicei sale. Vera, ești o fetiță deșteaptă. Te iubesc foarte mult. Și eu te iubesc, mama. Intrând în bucătărie, Larisa s-a oprit uimită. În fața ei se afla un coș elegant, plin de flori. Compoziția era luxoasă. Trandafiri, orhidee, scufundate în verdeață. Larisa a deschis cardul și, văzând scrisul cunoscut, a zâmbit involuntar. Inscripția era concisă, dar în ea se citea profunzimea. Sper că ești bine. Nu mai pot amâna. Mâine la 6 seara te voi aștepta la acel restaurant din centrul orașului, unde ne-am cunoscut acum 14 ani. Pe curând, Anton. Anton este la fel de insistent, a spus Larisa cu voce tare, uitând că fiica ei se află în bucătărie. Ce, mama? A întrebat Vera. Nimic, draga mea, doar mi-am amintit ceva, a răspuns Larisa. A zâmbit involuntar, recitind cardul încă o dată, ca și cum ar încerca să conștientizeze că acest lucru se întâmplă cu adevărat. Toată ziua, Larisa nu și-a găsit locul. O frământau sentimente contradictorii. Bucurie, uimire, o ușoară neliniște. Pe de o parte, îi era frică să răscolească trecutul și să ofere speranță unei persoane care cândva a lăsat-o singură cu un copil nou născut. Pe de altă parte, curiozitatea o măcina, întrebându-se despre ce vrea Anton să vorbească. În ziua următoare, când ceasul a arătat 5:30, Larisa s-a prins că își alege cu atenție hainele. S-a oprit la o rochie elegantă, dar strictă. Fiica ei s-a uitat la ea cu uimire, dar nu a pus întrebări. La ora 6, ea stătea deja la intrarea în restaurant. Inima ei bătea mai repede decât de obicei. Anton o aștepta la ușă, așa cum promisese. Bună, a spus el, zâmbind. Mulțumesc că ai acceptat să ne întâlnim. De fapt, nu mi-ai lăsat de ales. Ai scris doar că mă vei aștepta la 6 seara, a râs Larisa. Îmi pare rău, a răspuns Anton, ridicând din umeri. Am vrut foarte mult să vorbesc cu tine. Hai să intrăm. Am rezervat o masă. Au intrat în restaurant, care li se părea străin și familiar în același timp. Interiorul se schimbase în acești ani, dar atmosfera rămăsese aceeași. S-au așezat la o masă lângă fereastră, iar Larisa a observat că Anton era nervos. Când chelnerul le-a luat comanda, Larisa a întrebat imediat, despre ce voiai să vorbești? Anton a luat o înghițitură de apă și s-a uitat în ochii ei. Ea este cu tine. Larisa,
Sunt atât de bucuros că soarta ne-a adus din nou împreună. Îmi pare rău pentru tot. Larisa s-a încruntat. O senzație ciudată a cuprins-o. Pentru ce anume cer iertare? A întrebat ea. Pentru că acum mulți ani te-am lăsat și am plecat în Europa. Pentru că tu ai crescut singură fiica noastră în toți acești ani. Cuvintele lui Anton sunau sincer, dar Larisa nu putea să nu simtă o înțepătură dureroasă a amintirilor. Anton, nu vreau să răscolesc trecutul, a spus ea ferm. Ce a fost, a fost. Anton a suspinat greu, dar nu s-a dat bătut. Larisa, îmi pare rău. Trebuie să-ți spun. Te rog, ascultă-mă. Atunci eram tânăr și prost. Visam la mulți bani și libertate. Europa mi se părea locul ideal unde aș putea câștiga bani. La început, mi-a mers bine. Cu un prieten am deschis o afacere, afacerea mergea bine, dar după câțiva ani totul s-a prăbușit. Prietenul s-a întors în Rusia, iar eu am rămas singur, încercând să supraviețuiesc. A tăcut o clipă, ca și cum s-ar fi adunat cu gândurile. Apoi m-am căsătorit. Am crezut că mi-am găsit fericirea. Dar după 4 ani am prins-o pe soția mea în pat cu altcineva. Am divorțat, nu am avut copii. De când am plecat în Europa, nu am încetat să mă gândesc la tine și la fiica noastră. Am intrat incognito pe pagina ta de socializare, am privit fotografiile fiicei tale. Am văzut cum crește, cum se schimbă. De nenumărate ori am vrut să-ți scriu, dar dintr-un motiv oarecare nu am făcut-o. Frica și rușinea. Pentru că te-am lăsat cu copilul. Odată am văzut fotografiile tale de nuntă pe pagină. M-a întristat foarte mult, dar m-am bucurat sincer pentru soțul tău. Căci lângă el este o femeie atât de minunată. A făcut alegerea corectă, iar eu m-am simțit din nou un prost. Larisa a ascultat, fără să-l întrerupă. O uimea că Anton a observat viața ei atâția ani. Îi era greu să înțeleagă ce simte, supărare, furie sau ușurare. Și de ce ai decis să te întorci în Rusia? A întrebat în cele din urmă Larisa, încercând să-și ascundă ușoara neliniște. Anton a lăsat ceașca cu cafea și, privindu-i în ochi, a spus, așa cum ți-am spus, înainte îmi doream libertate și mulți bani. Mi se părea că asta este tot ce trebuie pentru fericire. În Europa era libertate, bani, dar nu era fericire. Acum îmi doresc căldură, familie, căldură și confort. M-am întors în Rusia, am început să lucrez la Ministerul de Interne pe urmele tatălui meu. După o pauză de câteva secunde, Anton a adăugat, a fost greu să mă obișnuiesc cu munca la Ministerul de Interne. Severitatea, responsabilitatea, regimul, de care m-am dezobișnuit atât de mult în Europa. Dar toate acestea m-au educat. Acum simt că sunt la locul meu. Și știi ce este cel mai uimitor? S-a aplecat puțin mai aproape. Vocea lui a devenit mai bâlândă, aproape un șoaptă. Nu mi-aș fi putut imagina că te voi vedea din nou. Inima Larisei a început să bată mai repede. Își amintea cum, cu mulți ani în urmă, Anton plecase aproape fără să se despardă. Atunci a suferit mult, neînțelegând de ce el a ales acest drum. Anton, a spus Larisa, apreciez sinceritatea ta. Dar au trecut mulți ani. Ne-am schimbat. Da, ne-am schimbat. Am devenit mai maturi, mai responsabili pentru viața noastră, nu ca atunci. Și eu. Aș vrea foarte mult să încerc din nou să-ți câștig inima. Nu știu dacă este posibil să ne întoarcem în trecut, a spus Larisa. Dar de ce să ne întoarcem în trecut? Trebuie să trăim aici și acum. Soarta nu ne-a dus împreună fără motiv. După această cină, legătura lor nu s-a întrerupt. Anton a încercat cu încredere, cu delicatețe și fără a fi insistent să-i topească inima Larisei. Ea însă s-a ținut pe distanță mult timp. În fiecare cuvânt și acțiune a lui Anton, Larisa căuta motive ascunse, umbre de minciună. O observa pe el ca un investigator experimentat, analizând fiecare mișcare, fiecare frază. Anton a observat asta și nu s-a grăbit. Totuși, adevărata provocare pentru Larisa a fost prima întâlnire a lui Anton cu Vera, a fost un eveniment important pentru toți. Vera, neobișnuită cu o nouă persoană în viața mamei ei, îl observa cu precauție pe Anton. Larisa, neobișnuită să-și vadă tatăl copilului ei în casa ei, se gândea doar la cum se vor desfășura relațiile dintre Anton și fiica ei. Anton era în al 9-lea cer de fericire. Se străduia cu claritate și delicatețe să repare ceea ce cândva el însuși distrusese. Anton nu încerca să impresioneze. Era pur și simplu el însuși. Vorbea cu respect cu Vera, se interesa de pasiunile ei, nu se băga în spațiul ei personal, dar punea întrebări care arătau interesul său sincer.
Larisa observa cât de calm și ușor Anton interacționa cu Vera, iar acest lucru nu putea să nu o bucure. Acea seară a devenit un moment de cotitură. Treptat, ea a început să observe cum inima ei începe să se încălzească în prezența lui Anton. Liniștea și grija pe care le aducea în casa lor erau valoroase pentru ea. Odată, într-o seară, când stăteau la o ceașcă de ceai, Larisa a spus încet: "Te-ai schimbat foarte mult." Anton a zâmbit și a spus: "Sunt așa cum sunt, fără prefăcătorii, fără minciuni. Vreau să fiu cine sunt, și dacă îți va fi confortabil lângă mine, va fi fericirea mea." Inima Larisei s-a strâns, iar în asta era ceva atât de simplu și adevărat, încât și-a permis să creadă în sinceritatea cuvintelor lui. Au trecut 2 luni. Larisa a fost uimită de cât de repede Anton a reușit să-i topească inima după tot ce a trecut, cât de mult se potriveau gândurile și viziunile lor asupra vieții. În fiecare zi, ea observa cum casa ei se umple de o nouă energie. Încrederea reciprocă creștea, ca o plantă delicată care răsare prin asfalt, lăsând în urmă durerea și dezamăgirea anterioară. Într-o dimineață de iarnă, când soarele abia începea să coloreze orizontul în nuanțe roz, Anton i-a făcut Larisei o propunere. A fost atât de simplă și sinceră, încât ea nu a putut să-și stăpânească lacrimile. Pe palma lui se afla un inel, nimic extravagant, doar un fir subțire de argint cu o piatră mică. "Odată am făcut deja o greșeală, lăsându-te pe tine și pe fiica mea. Acum nu vă voi lăsa nicăieri. Tu, Vera și Ivan, sunteți familia mea și vreau ca asta să fie pentru totdeauna," a spus el în șoaptă. Nunta Larisei și Anton a avut loc în liniște, modest, în cercul celor mai apropiați oameni. Atmosfera a fost extraordinar de caldă, impregnată de fericirea pe care nu o mai simțiseră de mult. Larisa, privindu-le pe Anton, simțea cum inima ei se umple de iubire. Până atunci, viața ei fusese plină de singurătate, supraviețuire zilnică și povara îndatoririlor masculine și feminine. Acum, lângă ea era o persoană pe care se putea baza, o persoană cu care putea construi un viitor. Această nuntă nu a fost doar un moment oficial, ci un simbol al unei a doua șanse pe care amândoi au primit-o de la soartă. Larisa se gândea cât de des oamenii renunță la astfel de șanse, temându-se să nu retrăiască durerea și dezamăgirea. Ea însă și fusese odată așa, gândind că iubirea este doar o iluzie care, mai devreme sau mai târziu, se va destrăma. Dar acum, când stătea lângă Anton, știa că Anton este recompensa ei. O simplă fericire feminină, care înainte îi se părea inaccesibilă, acum devenise realitatea ei. Putea pur și simplu să trăiască, să iubească și să se bucure. Asta era ceea ce îi lipsea atât de mult.